Când strig apocalips, voi strigați records. Apocalips, records, apocalips, records. Când strig apocalips, voi strigați records. Apocalips, records, apocalips, records. Când strig apocalips, voi strigați records. Apocalips, records, apocalips, records. Când strig apocalips, voi strigați records. Apocalips, records, apocalips, records. Doamne, arată-le cum vine apocalipsa, că trezește valuri și în râul Tisa. Șamanul a prezis, totul este scris în paradis de stradă, nu este un vis. Nu din Sfânta Biblie sau oracol chinezesc, eu ca un profet de apocalipsă vă vorbesc. Nu din romantică, de aici din Târnăveni, vin ca un tsunami, pe unii pun la nani. Pe generația 10-a vin ca în puterea, că vin cu BMB și e din epoca de aur. Lirica și flow-ul lui puterea unui taur, și dă pe 21 să fie numărul 1. Și cântă frate până îți scade plămânul, când vin cu apocalipse zguduie pământul. Că trupa mea, piesele e calea și drum. Deci bum, bum, boxele sunt scrum. Întuneric, fum, cavaleri ce vin pe drum. Cavaleri, tată, Ciorciobox o fac scrum. Mass media vorbește, în lumea lupește, că pe 21 apocalipsa bătrânește. Întuneric, fum, cavaleri ce vin pe drum. Cavaleri, tată, Ciorciobox o fac scrum. Mass media vorbește, în lumea lupește, că pe 21 apocalipsa bătrânește. 2-0-1-2-2-1-2, e momentul potrivit să aprind cuvintele pe foi. Mă înalți din noroi, trecut prin vânt și ploi, ca un zloi de gheață rămân rece, nu-s ca voi. Zi sfârșit, apocalips, Armagedon cum vrei. Va fi doar în momentul când eu și cu ai mei vom rade tot pământ, pe tot apocalips e în casă. Presa scrie, aruncă praful în ochi și asta se știe. Produce isterie, mult prea multă gălăgie. Ăștia nu vor altceva decât să mergem în robie. Nu ești atent și cazi, totul e o șmecherie. Deci dacă s-a sfârșit proștii să moară în urgie. E cumplit, cum unii Hares tot din farfurie. Eu am armură, stau pregătit să iar pe toți în gură. Calendarul Maia a prezis, se termină subit, dar poate au greșit, apocalipsa-i doar un mit. Întuneric, fum, cavaleri ce vin pe drum. Cavaleri, tată, Ciorciobox o fac scrum. Mass media vorbește, în lumea lupește, că pe 21 apocalipsa bătrânește. Întuneric, fum, cavaleri ce vin pe drum. Cavaleri, tată, Ciorciobox o fac scrum. Mass media vorbește, în lumea lupește, că pe 21 apocalipsa bătrânește.